Acum, realitatea ne arată că deciziile de angajare sunt încă foarte puternic influențate de aceste hard skills, de aceste cunoștințe și abilități care sunt specifice rolului. Și nu vorbim doar de roluri tehnice, inclusiv în finance, în legal, ceea ce contează în decizia finală ajunge să fie foarte mult legat de aceste hard skills. Toată lumea spune că căutăm oameni smart și motivați, dar în practică îi alegem adesea pe cei care au bifat deja 90% din fișa postului. Cred că are sens să existe acest focus pe skill-urile tehnice, pe skill-urile care sunt specifice rolului, într-o mare măsură, însă ce e bine de înțeles este că ele nu pot prezice pe de-a întregul succesul într-un rol. Și succesul care este dat de a ști să fii parte dintr-un ecosistem, care e reprezentat de echipă, de companie, per ansamblu. În momentul în care ai greșeli de tipărire în CV, ceea ce spune despre tine este că, apropo de greșeli gramaticale, ori că îți lipsește o anumită educație în sensul ăsta, ori că nu te-ai obosit să le mai citești odată, că le-ai fi prins probabil dacă l-ai mai fi parcurs odată, ceea ce înseamnă că ai fușărit un task care era despre tine, care îți putea deschide sau închide o ușă și, din nou, denot un soi de lipsă de interes, las că merge și așa, nu mă gândesc să depun prea mult efort aici. Salutare, prieteni! Bine ne auzim la un nou episod unde astăzi o să povestim despre culisele recrutării, carieră locală versus globală, cum ne influențează diferențele de mindset, de skill-uri și de cultură. Suntem în sezonul dedicat relației noastre cu munca, în care am povestit despre multe lucruri, de la cum arată piața muncii, la cum arată munca în viitor, la dacă ne putem găsi sau regăsi sensul muncă, la cum este piața pregătită pentru a integra noile generații și cât de pregătite sunt noile generații pentru a intra în piața muncii și alte teme interesante. Iar astăzi, alături de Luciana, salutare Luci! Salutare Paul, salutare tuturor! Avem un invitat special care a avut multă experiență în a recruta oameni și în România și în afară și contextul e următorul. Noi trăim de multe ori cu impresia că în IT se câștigă bine, că în afara țării este paradis și în țară este tristețe, că iarba e mai verde dincolo. Asta parțial ni se datorează și tiparelor ăstora de gândire cu comparația, cu competitivitatea și ne-am dorit foarte tare să avem un episod în care să set the record straight, să vedem cum stau lucrurile de fapt. Așa că astăzi o să confirmăm sau demontăm parte din ideile astea alături de cineva care s-a ocupat de recrutare la cel mai înalt nivel, atât în România cât și în San Francisco, pentru organizații precum Adobe, Fitbit, Google, to name a few, ca să numim câteva dintre ele. Salutare și bine ai venit, Diana Dumitrel! Salutare tuturor! Dacă o auziți pe Diana prima dată, pe lângă vocea minunată de radio, vă anunțăm că avem și un episod video, dacă vreți să o și vedeți, pe canalul de YouTube al Mind Architect. La lansarea proiectului ADN Vocațional am avut un panel cu Diana și cu Mihai Zânt, în care am povestit fix despre cum arată piața muncii zilele astea. În episodul ăsta vrem să ne folosim de experiența Dianei, care a ajuns până la Director of International Recruiting în organizații precum cele numite, plus coach certificat, membru în echipele de management a organizațiilor numite mai devreme și să vedem împreună cum arată, ce mai contează zilele astea la interviu, atât în România cât și afară, ce contează pentru a fi promovat, că și asta e o discuție pe care vrem să o purtăm, și cum arată diferențele între o carieră locală versus una internațională. Cam ăsta e meniul. Mai fac o completare aici, mai ales și în contextul și a vocației românilor sub lupă, unde noi am povestit despre faptul că mai ales la începutul carierei, în generațiile sau la vârstele mai mici, avem înclinație mult mai mare către a vrea să ne facem planuri prin afara țării, să plecăm fie la studii, fie pentru a construi o carieră în afara țării și mai ales că mă uit inclusiv la conversațiile pe care le am cu studenți
sau cu elevi la finalul liceului, când întreb câți dintre ei au planuri să părăsească România, de cele mai multe ori mâinile ridicate sunt peste jumătate din sală. Și atunci cred că cu atât mai util e să vorbim astăzi în contextul sezonului ăstuia despre poate și miturile pe care le avem legate de cât de mai bine e într-o carieră globală, dar și de care sunt lucrurile care într-adevăr stau în picioare și sunt beneficii reale. Cred că e o distinție care trebuie făcută, că o carieră globală poți să ai, chiar dacă poate un pic mai greuț, și de acasă, ca să zic așa, versus o carieră care a presupus mutarea ta în diferite locuri și colțuri ale lumii, care este un pic o altă experiență. Bine de știut că se poate, o să ajungem și acolo. Eu aș vrea să începem cu o întrebare care e relevantă pentru probabil cam orice eșantion de vârstă pe care îl avem noi în audiență, și anume pe ce skill-uri și atitudini, așa, mindset-wise, observ că pun organizațiile pentru care tu ai lucrat sau pe care le consulți acum focus în procesul de recrutare. Bună întrebare. În mod pur declarativ, Așa. toate caută un echilibru între competențele tehnice și trăsături personale, așa numitele soft skills. Acum, realitatea ne arată că deciziile de angajare sunt încă foarte puternic influențate de aceste hard skills, de aceste cunoștințe și abilități care sunt specifice rolului. Și nu vorbim doar de roluri tehnice, inclusiv în finance, în legal. Ceea ce contează în decizia finală ajunge să fie foarte mult legat de aceste hard skills. Toată lumea spune că căutăm oameni smart și motivați, dar în practică îi alegem adesea pe cei care au bifat deja 90% din fișa postului. Cred că are sens să existe acest focus pe skill-urile tehnice, pe skill-urile care sunt specifice rolului, într-o mare măsură, însă ce e bine de înțeles este că ele nu pot prezice pe de-a întregul succesul într-un rol. Și succesul care este dat de a ști să fii parte dintr-un ecosistem, care e reprezentat de echipă, de companie, per ansamblu. Ok, deci tu spui așa că în realitate încă cântăresc mai mult cele hard, unde prin hard înțelegem, nu știu, în IT să programezi, să faci design. Anumite limbaje de programare, cunoștințe de algoritmică, de system design, asta pe rolul de programatori. Pe UX, anumite tool-uri pe care le folosești, cu care ești familiar, anumite procese cu care te-ai obișnuit, o anumită rigoare. Ok. Și chiar dacă se măsoară și ceea ce numim soft skills în cadrul diferitelor module de interviu, și aici intră partea de comunicare, de inițiativă, de adaptabilitate. Ele de multe ori sunt folosite doar ca și diferențiatori. În momentul în care omul bifează toate celelalte hard skills, te mai uiți și la lucrurile astea, dar nu sunt cele care atârnă greu în decizia finală. În decizia de a fi recrutat. Dar acum vreau să construiesc un pic pe asta și să te întreb, odată ce ai fost recrutat în a putea să și evoluezi în organizație sau să fii promovat, cum mai arată lucrurile? Da, acolo este o altă poveste. Cred că aici, într-adevăr, începe să devină mai important cum te miști în rol și cum te miști în organizație. În continuare, contează mult ceea ce poți să livrezi în rol și asta evident că este legat de abilitățile tale, de cunoștințele tale care sunt legate de rolul respectiv, dar începe să devină important modul în care îți faci treaba, modul în care interacționezi cu echipele, modul în care comunici și mai ales, și asta cred că este o zonă de care lumea nu vorbește suficient de mult, mai ales în cultura românească, modul în care îți construiești relațiile, acel networking, cum îți găsești sponsorii în cadrul organizației. Deci aici, într-adevăr, pe partea de promovare începe să apară acest mix de cum îți faci treaba, cât de bine te descurci în rol, valoarea pe care o aduci în echipă, cum o faci și cum îți construiești rețeaua de suport în organizație. Mai am o întrebare aici, Diana, de partea cealaltă a biroului de recrutare, adică din partea persoanei care își dorește să fie recrutată. Există această aproape înțelepciune populară de acum că bărbații aplică la joburi când au mult mai puțin din fișa postului bifat decât în cazul femeilor. Foarte bună remarcă.
Adică vreo 60, respectiv vreo 90 și ceva la sută în cazul femeilor. Și întrebarea mea nu e despre diferența dintre sexe, ci este despre, că ai zis tu mai devreme că contează dacă bifezi 90% din fișa postului. Întrebarea mea e, ca să ne și putem uita la un spațiu de creștere pe mai departe în cadrul organizației, cam cât ar trebui să țintim să avem deja bifat din fișa postului în momentul în care vrem să fim recrutați? Cred că, în primul rând, trebuie să te uiți că, de obicei, companiile listează must-haves și nice-to-haves. Îmi cer scuze pentru romgleză. Adică cerințele care sunt obligatorii versus cerințele care sunt frumos de avut. Mhm. Din cerințele obligatorii, eu zic că ar trebui să ai undeva la un 2 pe 3, în 3 sferturi, un 60-75% cam pe acolo. Din cele nice to have, dacă bifezi ceva, este minunat, dar da, cred că este important să uiți și la responsabilitățile rolului și să stai să gândești dacă te vezi în stare să faci rolul respectiv, dacă te vezi fiind succesful, având capacitatea de a avea o performanță bună în rolul respectiv, având în vedere ce se descrie ca și atribuții de zi cu zi în descrierea cu pricina. Dar da, cred că pe acolo ar fi undeva la 2-3 sferturi din ceea ce este listat ca fiind cerință obligatorie. Lucru pe care oamenii îl știu cumva de la început, descrii tu. Eu nelucrând în mediul corporate, în alte roluri decât ăsta de trainer, consultant sau de cumva, nu știu, ajutor extern, mă ajută să înțeleg și să descriem un pic oamenilor care poate n-au lucrat sau sunt la început de drum, sunt proaspăt absolvenți sau să gândesc la o reconversie. Deci astea le știi cumva de la început, ți se prezintă rolul, uite ce așteptăm de la tine și în funcție de asta spui tu că ar trebui să discernem dacă simțim că putem să facem măcar un 65-70%. Cred că în majoritatea cazurilor acum sunt cumva standardizate aceste structuri ale descrierilor de post și ăla este primul contact pe care îl are candidatul de cele mai multe ori cu poziția. O găsește undeva, o găsește pe LinkedIn, o găsește pe site-ul companiei, eu trimite un prieten că o vede listată pe undeva sau poate lucrează în cadrul companiei respective și trimite un mail cu o descriere a poziției. Marea majoritate a acestor postări păstrează această structură. Ai un sumar al rolului și despre ce este vorba în el, ai o listă de atribuții care sunt absolut necesare, o listă de atribuții care s-ar putea să le ai, ca și extinderea rolului, precum și o listă de cerințe absolut obligatorii ca să poți să-ți faci treaba și încă unele care sunt frumos de avut, dar nu sunt obligatorii. Deci cam asta este structura standard. Și la lista de atribuții de responsabilități, companiile care fac o treabă bună reușesc să contureze foarte bine rolul și cum se simte el. Adică poți să-ți dai seama bine din descrierea respectivă ce ar trebui să faci și să poți să stai să gândești dacă te vezi făcând lucrurile respective zi de zi. Și uite, aici vreau să mai stăm un pic. Deci eu ce mi-am luat până în punctul ăsta e că contează foarte mult skill-urile hard și deși, cel puțin în lumea noastră, aici în Mind Architect, în training, în L&D, vorbim foarte mult despre soft skills, comunicare, colaborare, gândire critică și toate astea, tu ne spui că ele contează, dar contează mai mult ca un diferențiator dacă alea hard există. Corect. Și întrebarea mea ar fi următoarea. Pentru niște oameni care sunt poate la început de drum sau care consideră o reconversie, o reașezare, dacă ei să spunem că au așa un 60%, 70% din skill-urile hard pe care rolul le cere sunt disponibile, tu ce le-ai recomanda în continuare? Să se concentreze pe a le duce de la 60-70 către 90-100 sau să se concentreze pe astea soft, cum comunică, cum se prezintă, cum colaborează? Mi-aș dori să reușim pentru oamenii care ne ascultă să le cartăm așa un fel de, băi, pe ce merită să pui focus, că o să ți se ceară toate și preferabil la maxim, ăla idealul, să ai și hardul și softul și toate la maxim. Dar dacă ești un om normal care mai are și viață, mai vrea să facă și mișcare, are poate și familie, cum să navigheze prin relieful ăsta al cerințelor? Apropo de ce spuneam că contează în decizia finală foarte mult cunoștințele și abilitățile astea mai tehnice, mai legate de rol,
inclusiv cele soft, cum ar fi, de exemplu, comunicarea, da? Modalitatea de a construi o relație în cadrul procesului de interviu, automat influențează capacitatea ta de a arăta în cadrul acelui proces de interviu abilitățile pe care le ai, care sunt legate de rol. Adică chiar dacă, să zicem, ele nu sunt atât de mult discutate în cadrul unui debrief, da, pentru a lua decizia finală și discuția este foarte ancorată în cele hard, ele cumva își lasă amprenta în modul în care tu reușești să performezi și să arăți cine ești și ce poți din punct de vedere al abilităților tehnice, al abilităților legate de rol pe parcursul discuțiilor pe care le ai. Deci vreau să fac paranteza asta. Acum, legat de întrebarea ta, Paul, ce le-aș sugera, ce le-aș recomanda să facă este să mizeze pe ceea ce știu în momentul de față și au acei 60%, 70% din cunoștințele tehnice necesare pe care le au și să înceapă mai degrabă să construiască la zona de încredere în sine, la zona de cum articulează cine sunt și ce aduc la masă, valoarea pe care pot să o aducă în echipă. Să înceapă să se expună la procesul de interviu, chiar dacă simt că nu au tot ce trebuie, pentru că intervievatul este un skill, este o abilitate în sine. Și cu cât o practici mai mult, cu atât te ajută mai mult să înțelegi ce ai de făcut. 1, la mână acumulezi experiența în sine, 2, la mână ți se mai dă și feedback și începi să-ți rafinezi această abilitate, care este o abilitate de sine stătătoare și cred că este importantă pentru oricine, oricând, dar mai ales pentru cei care sunt la început de drum sau fac o reconversie. Să înceapă să vorbească, să participe la discuții de genul ăsta în care încep să se vadă intrând pe această nouă cale, pe acest nou traseu profesional. Și aici mai vin cu un gând de încurajare, căci cred că fiecare dintre noi, cel puțin noi trei, a avut măcar un moment, un interviu în viața asta din care a plecat ori neștiind dacă a făcut ceva bine acolo, ori știind că sigur nu ia jobul. Deci se exersează lucrurile astea și experiențele la nimeni nu sunt toate excelente. Pozitive. Da, corect. Da, și probabil că într-un fel poate să te ajute să-ți dai seama și ce nu vrei. Experiența asta, că eu mi-aduc aminte și din interviurile la care am mers în perioada în care am lucrat ca angajat, că la unele dintre ele, mi-aduc aminte că am mers odată la un interviu în publicitate, când eram proaspăt ieșit din facultate, am văzut eu acolo junior în departamentul de client service pe un site, am aplicat, m-au chemat la interviu, dar în mintea mea, nu știu de ce, eu eram convins că e part-time chestia asta. Poate de la cuvântul junior sau nu știu exact cum, fiind primul meu contact cu subiectul. Și când am ajuns la interviu, am trecut în 45 de minute pe la 8 cumva intervievator, se numea speed interviews experiența asta. Cred că a fost și primul interviu din viața mea. A fost foarte interesant și am descoperit în timpul interviului că ei vorbeau despre un job full-time. Eu fiind în anul întâi în facultate și îmi aduc aminte că, mă rog, până la urmă am fost ales să merg mai departe într-o rundă următoare, la care nu m-am dus la povestea asta, dar apropo de ce invit Diana să încerce oamenii să se expună la procesul de interviu, la a testa relația lor cu un rol sau altul, mi-aduc aminte că am ieșit cu o creștere în încrederea în sine, un boost așa în self-confidence, că am zis, am fost și foarte mulți, eram și cel mai tânăr și faptul că am trecut și cumva acolo mie mi se pare că au făcut diferența fix skill-urile astea soft în cazul meu, pentru că eu n-aveam experiență în publicitate și rolul nu cerea, că era de junior, dar aveam experiență în a vorbi, în cursuri, în interacțiune cu oamenii, făcusem mult voluntariat până la momentul ăla și au ajutat lucrurile astea. Cu siguranță. Uite, ce vreau eu să te invit să ne zici tot din spațiul ăsta al culiselor interviurilor și local și internațional, dacă poți să ne zici 2-3 mituri legate de ce cred oamenii că contează mult la interviu și în realitate contează puțin. Am deja. De când ai pus întrebarea mea, mi-a venit și o chestie pe care o zic destul de des, mai ales la interviurile în persoană care au loc face-to-face. Și nu-mi dau seama de unde s-a așezat acest mit, cum s-a construit faptul că o să fii judecat după locul pe care îl alegi la masă când ești invitat să iei loc în sala de interviu. Dar e o chestie pe care o observ constant. Aproape toată lumea are ezitarea asta. Mamă,
unde să mă așez, aleg locul din capul mesei, o să creadă ăștia că sunt dominant, aleg locul de mai departe, o să creadă că sunt anxios. Sunt evitant. Aha. Și sunt pusă de multe ori în ocazia când observ ezitarea asta să verbalizez faptul că aici nu este un criteriu de evaluare și că nu ne uităm la asta, deci că pot să aleagă absolut orice loc, să simt confortabil să aleagă. Important e să te așezi la masă, să vii. Important e să vii, nu unde stai. Da, dar e foarte amuzant de fiecare dată când o surprind. Nu-mi dau seama din nou, aș putea să caut, că m-am tot gândit de unde vine acest fenomen, dar nu, am avut ocazia să stau să sap, să-i văd originile. Al doilea aspect este modul în care te îmbraci. Și acum înțeleg că sunt domenii în care există o anumită etichetă vestimentară și cred că e bine să-ți faci această temă de casă înainte să mergi la interviu. Și sunt lucruri pe care poți să le observi din modul în care este, nu știu, comunicarea pe site-ul companiei, din pozele cu angajații care sunt puse la About Us, la Careers. Adică poți să afli lucrurile astea sau poți, și este foarte ok, să le întrebi direct înainte să vii la interviul în persoană, să întrebi recruiterul, să întrebi omul de legătură dacă există vreo rigoare din punctul ăsta de vedere. Dar, de altfel, eu aș spune că nu trebuie petrecut foarte mult timp în această decizie, pentru că este important, nu știu, ca ținuta ta să denote îngrijire, igienă și mai ales să îți permită să te simți confortabil în pielea ta, pentru că de multe ori interviurile astea durează câteva ore bune, sunt consumatoare de energie, nu este o situație confortabilă emoțional și vrei ca modul în care te-ai îmbrăcat în ziua respectivă să te ajute să te simți bine în pielea ta, în hainele tale. Ce frumos. Ok. Cred că astea ar fi primele două lucruri care îmi vin în minte și apropo de Unde stai la masă și cum te îmbraci? unde stai la masă și cum te îmbraci sunt de fapt mai puțin importante și chiar și în domeniile în care lucrurile astea, contează. Primul domeniu în care îmi vine în minte este zona de banking sau, nu știu, în pozițiile de sales, de obicei în companii multinaționale mai mari, unde, trebuie să vii într-un anumit fel, poți să-ți dai seama de asta și nu trebuie să o exagerezi, adică încearcă să fii pe linia de plutire și să fii în aliniere cu ce ai observat că se exprimă cultural pe site-ul companiei. Sau, întreabă direct. Eu vreau să zic o poveste funny că la interviul ăsta de care vorbeam în publicitate, care era? A fost primul interviu din viața mea și cred că poveștile ajută, anecdotele ajută. Îmi aduc aminte că se ținea undeva în Nicolae Caranfil, iar eu locuiam aproape întâmplător sau amuzant fix pe aceeași stradă unde stau azi, undeva în cartierul Domenii, în agronomie, pe acolo, în spatele agronomiei. Și eram super panicat de traficul din București și interviul începea la 9, eu am plecat de acasă la ora 7, era la momentul la care Bulevardul Aviatorilor încă avea piatră cubică pe el, ce vă descriu. Am ajuns, cred că la 7 și un sfert, eram în fața sediului, unde m-am culcat în mașină, pentru că eu nu sunt un om matinal, mi-am dat scaunul pe spate, în cielo meu de la vremea aia, primit de la tata, mulțumesc tată, și am dormit până, nu știu, la 10 fără, sau la 9 fără un sfert sau ceva de felul ăsta. Și apropo de vestimentație, Asta vreau să întreb, cum mai ales te îmbraci? măi, asta mi-aduc aminte foarte bine cum am fost îmbrăcat atunci. Eram îmbrăcat în niște blugi din ăștia denim deschiși la culoare, prespălat, something like that. Eu nici nu aveam foarte multe opțiuni vestimentare, cu un plover care era cam tot în nuanța aia. Dar ce mi-aduc aminte este că am dat aproape toți banii pe care îi făcusem dintr-un curs din ăsta livrat la un ONG numit Liderii Mileniului 3, unde mai țineam eu cursuri, pe o curea din piele, că n-aveam curea. Și știu că m-am străduit să-mi găsesc o curea ca să potrivească nuanța de la curea cu ce aveam în picioare. Deci, zic povestea asta apropo și de cât de mult îmi păsa să fac o impresie bună și pe ce puneam accent, de la ajunge la timp, care probabil că în continuare contează foarte mult, o să ne zici tu dacă e așa sau nu, Măi, da, așa. până la asta cu vestimentația, unde eu am obsedat, nu atât, adică eu n-am știut că e un job full-time, dar am știut că trebuie să am cureaua potrivită și că probabil nimeni n-a observat. Da, cred că asta era mai mult pentru tine decât era pentru ei. Absolut, Wow. cu siguranță. Era o ancoră bună pentru tine, era un element care să dea ție încredere că ești cum trebuie în ziua respectivă. Da,
Și mai vreau să te întreb ceva care într-o vreme era foarte, tot așa, era mult buzz în jurul chestii astea cu cum strângi mâna recrutorului sau omului cu care vorbești, dacă să strângi mai tare sau mai ușurel, să fie mâna caldă sau rece. Asta e tot din categoria lucrurilor legate de care ne facem probleme mari fără să fie de fapt atât de important? Da, într-o anumită măsură, da, dar din nou, suntem oameni și cumva modul în care interacționăm unii cu alții, de la acest limbaj corporal direct la, mă rog, limbaj non-verbal puțin mai subtil, contează, adică fără să-ți dai seama ești influențat de el. Nu prea ai cum să-ți controlezi temperatura mâinii, dacă e transpirată, nu e transpirată. Ce poți într-adevăr să faci conștient? O mână de asta moale, rece, Pește. nu transmite nimic bun. Da, pește mort nu transmite nimic bun. Mhm. Cum de altfel și o strângere de mână. Să-i rup mâna. Și am avut recent o dezbatere pe tema asta și sunt oameni care o au natural. Nu știu, dacă, de exemplu, faci escaladă, Mhm. nu-ți mai dai seama de forța pe care o ai atunci când strângi mâna. Ideea este că asta poate să fie percepută ca o atitudine dominantă sau că încerci să transmiți un mesaj subliminal omului căruia îi strângi mâna. Eu cel puțin așa o percep, chiar că sunt conștientă că s-ar putea să fie pur și simplu stilul în care omul strânge mâna Mhm. și puterea, forța pe care o are în mână pentru că practică anumite sporturi și de care nu este conștient. E bine să fii atent, să încerci să fii echilibrat în modul în care o faci pe cât posibil. Dar cred că ce vreau să zic apropo de această supraanaliză a modului în care te miști în sala de interviu, în care interacționezi cu oamenii, eu nu cred că ar trebui să consume foarte mult spațiu mental și foarte multă energie, pentru că la final de zi, ceea ce este minunat să iasă la suprafață atunci când intervievezi este acel authentic self, tu însuți. Pentru că dacă e să ajungi să lucrezi cu oamenii respectivi în fiecare zi, vrei să vezi că te pot accepta așa cum ești. Mhm. Pentru că altfel este foarte greu să menții o mască, să faci code switching Exact. 8 ore pe zi, 5 zile pe săptămână. Foarte util, mi se pare, e că spui asta și e și un fundament cumva neuroștiințific în spate și anume ăsta că sistemul nostru nervos operează cu energie, consumă energie și cu cât trebuie să te porți mai mult diferit de cum ești, de fapt, cu atât ai nevoie de o rezervă de energie mai mare. Da, sau ai mai puțină energie pentru realmente ce ai de făcut în rol. Exact. Deci, ce aș vrea să rămână, poate facem și un reel cu asta, este că e mai important să obții joburile care chiar ți se potrivesc, tu fiind în linii mari cine ești, decât să încerci să fii cineva ce nu ești, să obții jobul și după aia să fie trist și pentru tine și pentru companie și pentru clienți. Corect. Mm. Și mai fac o completare aici din perspectiva comunicării, că noi cred că avem și foarte mult conținut în World Wide Web care ne-a încurajat de-a lungul timpului să încercăm să facem fine-tuning la lucrurile astea. Dă mâna Mhm. puternic, dacă pui palma jos, Cred că de acolo ne și vin miturile, da. exact, și cealaltă persoană pune palma sus, unul e dominant și ălalt e... Nu sta cu mâinile încrucișate. Sunt multe, da. Exact, exact. Sunt foarte multe care au și n-au fundament și mă gândeam, apropo de autenticitatea de care vorbeai tu mai devreme, Diana, că un alt lucru pe care noi îl popularizăm foarte mult legat de comunicare e teoria asta a lui Mehrabian, care zicea că 7% contează ce spui, 15% contează limbajul paraverbal și restul limbajul non-verbal. Și în forma completă, el ce spunea e că astea contează atât de disproporționat atunci când nu sunt congruente una cu cealaltă. Deci nu e atât de important neapărat să ai spatele într-un anumit fel, mâna într-un anumit fel sau să ai poziționarea corpului într-un anumit mod, cât este dacă între ceea ce spui și cum anume dai mâna se comportă corpul tău. Cum te miști în lumea asta, da. Exact. Există sau nu coerență. Că abia atunci când ele sunt în discrepanță apare... Cred că apare o atenție. Da. Încep să fie analizat din punctul ăsta de vedere, știi? Și cei cu care interacționezi încep să-și pună semne de întrebare. Câteodată poate nici nu știu de unde vine un disconfort sau de unde vine o neîncredere în ceea ce tu zici, ceea ce tu exprimi, dar da, începe să apară
Cred că un disconfort, o neîncredere, probabil că astea ar fi termenii cei mai buni. În engleză noi le zicem certain flags. Da, anumite semne de întrebare cu privire la conținutul pe care îl livrezi. Mhm. Uite, că tot ai zis despre asta, care ar mai fi alte red flag-uri sau nu neapărat red, dar care ar mai fi alte semnalmente din astea care unui om care se ocupă de recrutare poate să-i dea sentimentul că aici e ceva poate nepotrivit? Momentul în care ții discuția în termeni foarte generali, adică ți se cer exemple specifice și ești dus acolo de 2, de 3 ori și tu continui să vorbești generalități, e un semnal de alarmă. Fie că nu știi ce vorbești, fie că încerci să ascunzi ceva. Mhm. Sunt mici comportamente, iarăși, pe parcursul procesului de interviu, modul în care răspunzi la niște, nu știu, un apel telefonic scurt în care încearcă să rezolve ceva, modul în care răspunzi la un mail. Apropo de atenție la detalii, și lumea cred că pierde chestia asta din vedere, inclusiv în micile interacțiuni pe mail sau prin mesaje, cât de bine citești ceea ce ți se dă, știi, ceea ce primești de la echipa de recrutare, cât de corect poți să urmezi niște instrucțiuni de bază. Lumea mi se pare că petrece foarte multă atenție în cadrul procesului de interviu per se, adică atunci când e în discuții face-to-face sau virtuale cu oamenii, dar omite bucata asta dintre care îți spune foarte multe despre omul respectiv și informațiile alea rămân în echipa care ajunge până la urmă să fie implicată în luarea deciziei finale. Apropo de lucruri pe care le subestimăm și de fapt contează, de fapt se adună. Și aici pot să apară semnale de alarmă, pot să apară niște stegulețe roșii. Ok. Cum te-am întrebat mai devreme despre ce credem noi că contează mult și de fapt nu contează sau contează mai puțin, vreau să te întreb și invers, dacă poți să ne spui 2-3 lucruri pe care le subestimăm și de fapt contează mult. Hai că o să încep cu acesta pe care l-am și exprimat acum. Conținutul și calitatea interacțiunilor dintre etapele de interviu. Și aici o să o iau de la bun început, apropo de conținut și de, prima interacțiune pe care o avem noi de la tine, candidat, cu noi, este CV-ul, aia este cartea de vizită. Și știu că, apropo de mituri, sunt o grămadă de mituri și pe tema asta, că se folosește un anumit format, a se vedea Europass, că trebuie să fie cât mai lung ca să arate cât de multe știi și poți să faci. Nu este adevărat. Cred că CV-ul ar trebui, așa cum, nu știu, ți alege o anumită poză de profil pe LinkedIn sau dacă îți faci un website, îți alegi un anumit set de culori, un anumit set de fonturi, CV-ul ăla trebuie să exprime ceva despre tine ca și persoană, da? Din punct de vedere al vizualului pe care îl alegi pentru el, trebuie să fie cât mai simplu și cât mai legat de rolul pentru care aplici. Fă-l ușor de citit, pentru că operăm în niște vremuri în care timpul este o resursă foarte prețioasă, deci fă cât mai ușor de parcurs, cât mai readable. Îmi pare rău că nu am un termen bun pentru asta în română, dar cred că se Da, înțelege. cât mai ușor de citit, cât mai ușor de înțeles, ok, bun. Cât mai simplu, scurt, pentru că o să ai ocazia să detaliezi și să povestești despre tine odată ce ajungi să ai discuții cu echipa de interviu. Dar apropo de conținut și calitatea conținutului, nu este doar pet peeve-ul meu, nu este doar punctul meu de sensibilitate, dar povesteam și cu alți colegi din breazlă și cu oameni din business, în momentul în care ai greșeli gramaticale, în momentul în care ai greșeli de tipărire în CV, ceea ce spune despre tine este că, apropo de greșeli gramaticale, ori că îți lipsește o anumită educație în sensul ăsta, ori că nu te-ai obosit să le mai citești odată, că le-ai fi prins probabil dacă l-ai mai fi parcurs odată, ceea ce înseamnă că ai fușărit un task care era despre tine, care îți putea deschide sau închide o ușă și, din nou, denotă un soi de lipsă de interes, las că merge și așa, nu mă gândesc să depun prea mult efort aici. Mhm. Deci, apropo de conținut și calitate, începe chiar de acolo și cred că nu se gândește toată lumea din punctul ăsta de vedere. Mai degrabă se gândește să fie cât mai lunguț, să fie un anumit format. Nu astea sunt lucrurile care contează. Ok. Plus, ce spuneam mai devreme, modul în care interacționezi cu echipa pe parcursul etapelor de interviu, de la cum răspunzi la mail-uri, cum urmărești niște instrucțiuni de bază, cum răspunzi la un apel telefonic la care nu te așteptai. Chiar contează, adică tonul pe care îl ai. Așa, și cum ar fi bine? Uite aici unde ne scoți în evidență lucrurile astea, cum ar fi util, cum ar fi bine? Apropo de e-mail-uri, încearcă să observi tonul pe care compania și reprezentanții ei îl au în conversațiile respective scrise cu tine.
încearcă să reciprochezi, dar în același timp lăsând un pic din personalitatea ta să se vadă, pentru că e tare frumos și până la urmă ne conectăm emoțional inclusiv în genul ăsta de interacțiuni unii cu alții. Apropo de apelurile telefonice, mai, cred că spun ceva despre tine ca și om, în momentul în care răspunzi ursus și cu senzația că Ai trăit? da, am trăit. Deci se schimbă, îți dai seama că se schimbă tonul instant, știi? Da. Și după aia când își dă seama, zic, sunt Diana de la, bună! Și inițial a fost senzația că m-a lovit un pumn în față, deci când mi-a răspuns așa, a fost așa, ok, scuze, e un moment bun, da. Începe să știrbească deja din autenticitatea pe care tu ai vrea să o transmiți în cazul procesului de interviu. Iarăși modul în care reacționezi la unele lucruri care se întâmplă și poate nu ți-ai dori să se întâmple, de genul sunt întârzieri în procesul de interviu, care poate nu țin de ceea ce poate sau nu poate recruiterul să facă sau hiring managerul în cazul respectiv. Modul în care reacționezi și gestionezi situațiile astea care sunt cumva niște așteptări neîndeplinite la tine, spune mult despre tine. Și dincolo de conținutul pe care îl livrezi efectiv în modulele de interviu în sine, contează foarte mult toate bucățelele astea de interacțiune pe care le ai cu oamenii pe parcursul procesului. Și cred că se pierde din vedere asta. Ok. Și aș mai vrea să mai zic un lucru. Te rog. Un lucru care pe mine mă doare tare și cred că mă doare tare mai ales în ceea ce privește candidații din România. Așa. Întrebările pe care le pui la rândul tău în cadrul procesului de interviu contează enorm. Și din păcate, apropo de candidații din România, în foarte multe cazuri ele lipsesc, deși ai ocazia că ești pus în fața și ți se pun în față mai mulți oameni din echipă, da? Și e tocmai ideea de a putea să cunoști și să descoperi dacă oportunitatea aia este ceea ce ai nevoie, dacă cultura se aliniază cu valorile tale. Și cu toate astea, mi se pare că atât de puțini oameni profită de această expunere și profită de aceste discuții, aceste interviuri, care realmente să-și poată aduna ei informațiile de care au nevoie pentru a lua decizia finală, ca și candidați. Și vă spuneam, în România foarte puțini pun întrebări, iar întrebările care sunt puse de cele mai multe ori sunt niște întrebări foarte de bază, foarte simpliste. Și ele sunt importante pentru că unul la mână denotă nivelul tău de curiozitate în general, curiozitate față de rol în mod particular și față de companie. Spun ceva despre modul în care tu iei decizii, da? Și de cât de multe informații ai nevoie, de ce tip de informații ai nevoie, ce te interesează să știi ca să poți să zici da sau ba. Și cred că, general vorbind, ele și exprimă un anumit nivel de agilitate intelectuală și spun, dacă tu privești procesul ăsta de interviu și ca pe propria oportunitate de evaluare a rolului și a companiei, nu doar te simți evaluatul, da? Omul care își dorește să fie ales, și tu ești în poziție de a alege și, din nou, faptul că pui toate întrebările astea le spune celorlalți că da, uite-te, omul își face temele și ne evaluează și pe noi ca să-și dea seama dacă suntem ce trebuie sau nu. Ce mișto! Uite, e foarte, foarte util că ne spui asta și îți mulțumesc. La interviul de care vorbeam, eu am vorbit cu un prieten care lucra în recrutare acum aproape 20 de ani, cred că se întâmpla ce am povestit mai devreme și exact asta îmi spunea că, mă rog, el mi-a zis-o mult mai simplu decât ai descris-o tu, el a zis, băi, răspunde la ce te întreabă, dar întreabă și tu lucruri. Și pentru mine chiar și atunci a fost o perspectivă care mi-a actualizat modelul mental despre recrutare sau despre interviu, că mie mi se părea că eu aici sunt ca la un fel de examen, așa, adică poziția din capul meu, care poate că are legătură și cu școala prin care noi trecem în România, e că atunci când te duci la interviu, în față e o figură de autoritate, aproape că faci drepți când intră în sală sau pe Zoom, poate că unii oameni se ridică în picioare când așa, și m-a ajutat să înțeleg că, nu, aici e ca la un date mai degrabă în care noi ne întâlnim și ne întrebăm unul pe celălalt. Foarte bună metaforă. Deci, tu îi spune că asta e poziționarea corectă și sănătoasă chiar și în 2025 și la nivelurile la care ai lucrat tu, aia în care eu nu sunt aici neapărat să obțin jobul ăsta, ci te întreb și eu lucruri pe tine care mă interesează, mă întreb și tu lucruri pe mine și vedem dacă avem treabă unul cu celălalt. Foarte adevărat. Și e interesant de observat că inclusiv la candidații pasivi, și că îmi fac o mică paranteză, candidații pasivi sunt cei care nu au aplicat ei direct,
nu și-au manifestat ei inițial interesul pentru un rol, ci au fost identificați de echipa de recrutare, de manager și încearcă să fie convinși să facă acest salt profesional. Inclusiv la ei este prezent acest comportament în care îi vezi că nu încearcă să afle realmente mai multe, ci automat se pun în postura omului care trebuie să demonstreze, trebuie să arate ce știe, cine este și cam atât. Și este într-adevăr și o muncă de făcut cu echipele de interviu, mai ales echipele de interviu din România și în toate companiile în care am lucrat. Înainte să devină cineva intervievator, participă la un interviewer training, la un training în care li se explică rolul pe care îl joacă, ce ar trebui, ce n-ar trebui să facă, după care au o etapă în care au ocazia să-i vadă pe alții ținând interviuri și după care sunt monitorizați ei ținând interviuri câteva sesiuni. Dar chiar și în cazul lor trebuie demontată această idee de ești acolo într-o poziție de autoritate, ești acolo să-l încolțești pe ăla, să vezi unde crapă, unde nu mai știe, să-i testezi limitele în felul acesta. Și cred că este într-un fel legat de modul în care se creează această dinamică în școală în România și nu este prezent în toate culturile. Și despre faptul că noi învățăm că interviul e o relație asimetrică și atunci, în mod implicit, unul dintre noi are o poziție superioară. Dar nu este. Este o relație în care ambele părți intră pe același plan, cu aceeași curiozitate, în mod ideal, unii față de ceilalți, și cu intenția de a-și da seama dacă oportunitatea care este disponibilă la angajator poate să fie acoperită frumos de ceea ce candidatul din față poate să ofere și reciproc, acea oportunitate poate să-i aducă o valoare adăugată candidatului. Poate să-i dea oportunitatea să învețe ceva nou, nu neapărat ca skill-uri tehnice, dar să-i oferă oportunitatea de a învăța să lucreze ca parte dintr-o echipă globală, să-i oferă oportunitatea de a învăța să aibă mai multă autonomie și antreprenoriat intern, de unde a lucrat până acum doar în companii mari și acum se gândește să facă un switch spre un startup. Adică ambele părți intră în egală măsură în această dinamică, dorind să se cunoască una pe cealaltă cu curiozitate și să vadă dacă nevoile și așteptările pe care fiecare le au pot să fie întâlnite. Și de asta mi-a plăcut foarte mult metafora lui Paul cu ca la un date. Ok. Tu ne-ai adus deja un pic în discuție ideea asta de cum sunt candidații din România versus alții și aș vrea aici să începem să facem puțin focus și pe ideea asta de mobilitate și contrastul între a lucra în România versus afară. Eu m-am bucurat mult că putem face episodul împreună, că tu chiar ai avut experiența relocării din România în America, respectiv în San Francisco, când erai parcă în Adobe. Cum a fost pentru tine, la persoana întâi, așa, experiența asta, și personal și profesional? Care au fost provocările? Unde, nu știu cum să-i zic, bagajul de a te fi născut și crescut în România a fost provocator? Interesant. Nu știu dacă m-am gândit la asta. Bună, că eu cu început. Dacă ai trăit. Da, asta o să mă gândesc acum, pe măsură ce scot gândurile din mine. În primul rând, aș vrea să zic că mutarea pentru mine în state, la momentul respectiv, nu a fost o decizie deloc ușoară. Nu am fost niciodată omul care să fie atins de visul american și să vreau să mă duc să experimentez trăitul în US. Iar când mi-a fost oferită oportunitatea, la momentul respectiv eram proaspăt întoarsă din concediu de maternitate și așa un concediu de maternitate scurt pe care l-am avut, că eu nu pot să stau locului și am avut doar 6 luni. Adică, practic, fiica mea, în momentul în care a venit VP-ul de Talent Acquisition, în care raportam 3 nivele mai jos, a venit și mi-a propus să mă mut în state. Nu eram încă pregătită, încă mă ajustam la viața profesională fiind mamă și neavând nici dorința asta de a mă muta peste ocean, mi-a luat 8 luni de zile să zic da și să parcurg procesul. Și e interesant, mereu mi-aduc aminte momentul în care m-am hotărât să zic da. Participam la un off-site al echipei de conducere regionale în Londra și a fost la un moment dat o întrebare în cadrul unui exercițiu în care am fost rugați să descriem un moment care a fost un moment pivot pentru viața noastră, pe ansamblu, nu doar cea profesională. Și din 15 oameni câți eram acolo în sală, 2/3 a cei care au avut această experiență au nominalizat mutatul și trăitul în altă țară.
Și întâmplarea face că erau și oamenii pe care eu îi respectam foarte mult, din multe puncte de vedere, ca și adaptabilitate, ca și capacitate de a lucra și la un nivel foarte strategic, dar a se coborî și în tactic și a ști toate detaliile. Și a fost momentul în care am zis, probabil experiența asta de a-ți muta viața într-o altă parte este una care este life-changing. Și mi-am scris lui Jeff ulterior și am zis, da, hai, că vin, o facem. Ce vreau să zic este că mi-a fost foarte ușor sau mi-a fost făcută această tranziție foarte ușoară din multe puncte de vedere. Unul la mână au fost ei ca și companie foarte susținători pe parcursul întregului proces, de la, nu știu, ajutor fiscal, ajutor legal, cu făcut dosarul pentru viză, partea de mutare, efectiv, de logistică, cu firmă de packing, cu firmă care mi le-a mutat, mi le-a ținut, mi le-a despachetat și toate cele, că nu mă așteptam la nivelul ăsta de susținere și face viața foarte ușoară, face mutarea foarte ușoară. Tu mergeai pe un rol destul de senior, îmi imaginez, nu? Mergeam pe un rol de leadership, da, am mers să fiu partenerul de talent pentru un senior vice president care avea atunci o organizație foarte complexă. Și da, pachetele nu sunt la fel pentru toată lumea, oricum Adobe avea o ofertă foarte frumoasă și avea atitudinea asta de a ajuta oamenii să facă tranziția foarte ușor. Dincolo de toată susținerea asta logistică și legală, cred că mi-a fost ușor și pentru că mă duceam într-o organizație pe care o știam, într-o companie pe care o știam, într-o cultură pe care o știam. Și cred că e bine de înțeles că în momentul în care această mutare se întâmplă și în contextul schimbării angajatorului sau schimbării rolului, există complexitate adăugată, da? La toate trăirile pe care le ai. Iar ce m-a mai ajutat și mi-a făcut viața mai ușoară este că aveam deja o mână de prieteni în Bay Area, în San Francisco, o mână de prieteni apropiați. Aha, ok. Și e un lucru care contează foarte mult, mai mult decât ai crede în momentul în care faci genul ăsta de mutare, pentru că una din experiențele, și am mai vorbit cu oameni care au făcut mutările astea în schimb, prieteni apropiați, colegi, în momentul în care te duci și îți lipsește rețeaua socială, este foarte greu, mai ales de la o anumită vârstă încolo, să o iei de la zero și să începi să o construiești. Și poate să fie o experiență foarte singuratică, chiar dacă te muți cu familia, pentru că ai nevoie de rețeaua socială, de comunitate, că suntem animale sociale at the end of the day. Deci să zic, astea au fost lucrurile care pe mine m-au ajutat mult în proces și chiar și așa a fost o experiență foarte faină. Sunt 2 ani de zile la care mă uit cu foarte mult drag și am lăsat o parte din mine acolo. Eu chiar cred cu tărie că lași o parte din tine în fiecare loc în care trăiești. Mi-este dor și privesc cu foarte mult drag acei 2 ani, dar au fost și 2 ani foarte grei. Și au fost grei din diferite puncte de vedere. Cred că nu mă așteptam, chiar lucrând în compania asta de ceva vreme, chiar lucrând cu cultura americană de, cred că 8 ani de zile erau la momentul respectiv, și am avut delegații acolo, adică nu era prima dată când mergeam în state, dar este una să ai contact on and off, este altceva să mergi să trăiești acolo și să trească să-ți remapezi toată existența pe niște sisteme care sunt acolo și cu care altfel nu ai avut contact sau nu ai contact în mod normal. Modul de lucru cred că este foarte intens. Nu aș generaliza să spun că în US, aș spune că mai ales pe coaste și cu precădere pe coasta de vest, se lucrează mult și este mentalitatea asta de always on și o simți. Începe să te roadă, mai ales dacă nu este ritmul cu care ai fost obișnuit și eu sunt o persoană care muncește mult și care îi place să facă asta și îi place să vadă lucrurile terminate, dar devine un mod de viață care pe termen lung poate să fie dăunător. Și am văzut asta inclusiv la colegii din jurul meu. Din nou, e o chestie mai mult specifică coastei de vest, probabil și pentru că acolo sunt the big tech hubs. Și aici vorbesc San Francisco, Seattle, adică nu doar Silicon Valley. Commute times, adică naveta, este foarte lungă și eram pregătită mental pentru asta, dar până nu ajungi să o faci și nu realizezi cât de mult o resimți. Aveam între o oră și o oră jumate dus și încă o oră jumate întors. Și Eva, la momentul respectiv, era mică, știu că prindeam practic cina și băița cu ea și o băgam la somn și cam asta era ceea ce apucam să fac cu ea în timpul săptămânii de lucru. Și vorbeam de sisteme, o parte care mie mi-a creat mult disconfort cât am fost acolo a fost sistemul medical și știu că noi vorbim foarte mult de ce nu funcționează în România și cât de greu ne este, dar nouă acolo ne-a fost teamă să nu ne îmbolnăvim. Și asigurarea pe care o aveam de la compania, asigurarea medicală, era una dintre top 2, da? Cele top 2 fiind pe același nivel.
Era greu să găsești spațiu la medicii care erau bine cotați, să găsești să-ți faci programări. Mi-aduc aminte că mi-a luat 3 luni de zile să fac o programare de prevenție pentru mine. Controlul pediatric al copilului l-am programat cu 2 luni de zile și l-am programat la 6 dimineața într-un alt oraș. Adică genul ăsta de dificultăți la care nu te gândești. Da, cam asta ar fi. Dar este o etapă foarte frumoasă și descoperi foarte multe despre tine ca persoană, așa cum descoperi multe despre tine în fiecare relație pe care o ai și te oglindești diferit în ele. Așa se întâmplă și când schimbi țara și cultura. Nu regret nicio clipă că am făcut pasul respectiv. Și ce a mai fost greu a fost că eram departe tare de prieteni și de casă. O diferență de fus orar de 10 ore este greuț de dus. La fel, dura 11-12 ore să poți să ajungi acasă ca și zboruri și până la urmă a fost picătura care a umplut paharul pentru că eu n-am putut să particip la un deces în familie fiind departe și am zis că nu pot să fiu atât de departe de oamenii care contează. Deci e un alt lucru de avut în vedere în momentul în care alegi unde te duci. Să știi foarte bine contextul personal, care sunt lucrurile care contează pentru tine în viața de zi cu zi, relații de familie, cât de sănătoși sunt părinții, relațiile de prietenie, pe cine ai dincolo, pe cine lași aici. Cam asta ar fi. Foarte util, mulțumim, Di. Mi-a dat seama că n-am zis despre ce am învățat dincolo de planul personal. Cred că e minunat să mergi cât mai aproape de headquartere, fie ele regionale, fie ele globale, și să ai expunere la lideri, la echipele de leadership, pentru că am crescut enorm lucrând cod la cod cu SVP-ul, cu CTO-ul, cu echipele lor directe. De obicei, în aceste sedii centrale ai o densitate mare de oameni foarte deștepți, cu foarte multă experiență și ai parte de multă expunere. Ai ocazia să te implici în niște proiecte în care altfel din alte filiale, din alte birouri locale, regionale, poate nu ai ocazia să afli de ele, dar minte să te implici în ele. Și este foarte mișto, după ce ai fost în postură, ai fost de partea asta într-un birou local, regional, să vezi cum se văd lucrurile din headquarter. De unde înainte te plângeai că n-ai vizibilitate, cât de greu este să dai vizibilitate tuturor. E foarte mișto experiența asta, cu foarte multe învățări. Am crescut enorm în acei 2 ani. Mm. Uite, mai am o curiozitate, Diana, ascultându-ți povestea despre cât de susținut ai fost de companie în tot procesul ăsta de mutare. Am câteva, de fapt, exemple de prieteni care au încercat să facă mutări, tot în cadrul aceleiași organizații și care au avut experiența faptului că, de exemplu, nu toate organizațiile fac ajustări la nivelul de trai al zonei în care te muți. Și poți să fii în situația în care ai libertatea să te muți, poți să o faci, rămâi în aceeași organizație, însă pachetul tău salarial, de exemplu, nu se schimbă absolut deloc, chiar dacă pleci într-o țară care are cheltuieli mai mari. Și întrebarea mea, apropo de românii nu pun întrebări la interviu, e dacă ajungi la interviu tu știind că ai genul ăsta de dorințe, genul ăsta de obiective viitoare, cum ar fi recomandat să facem inquiry-ul cu... Negociere. Pentru început, nu neapărat negocierea, ci verificarea legată de cum arată oportunitățile astea în cadrul organizației. Da, o foarte bună întrebare. În primul rând vreau să încep prin a spune că, în mod normal, orice companie care are o politică de compensation and benefits are anumite principii după care operează din punctul ăsta de vedere. Trebuie să facă un match al punctului în care se află omul în momentul ăsta, în piața în care lucrează, la ce nivel este, în ce loc este în range, care range-urile sunt calculate raportat la piață, costurile de trai locale, etc. Și să facă un match, da? Practic să translateze același punct în același range, în același nivel, în același range, în range-ul local, da? În range-ul specific pieței în care se mută, ca să vadă realmente care ar trebui să fie pachetul de compensation pe care ar trebui să-l primească. Nu știu dacă are sens ce zic, nu știu, dacă în momentul de față ești un level 5, da, care este un începutul nivelului senior, și ești la 75% din range-ul din România, dacă te muți în Olanda, să fii pus în același 75%, cum se traduce el valoric în euro pe piața din Olanda, dar în același 75% din range-ul de L5, da?
Deci, în mod normal, așa ar trebui să se întâmple lucrurile și cred că companiile care se respectă și care vor să fie fair, este abordarea pe care o au. Acum, raportat la cum îți negociezi și cum pui problema, inclusiv în momentul în care începi să tatonezi terenul și să vezi ce ar însemna mutarea asta, oportunitatea asta pentru tine, contează într-adevăr mult cât de mult ți-o dorești și care este impresia pe care o lași pe parcursul discuțiilor cu privire la cât de importantă este mutarea asta pentru tine. Dacă îi pari prea disperat, prea dornic, părții de dialog îi dai the upper hand, îi dai cumva un avantaj în negociere. Și la final de zi, business is business și oricât de mult încerci să fii fair, mai ales în zilele astea, există niște constrângeri de buget, încerci să faci lucrurile să fie cât mai optime pentru tine ca și companie, pentru tine ca și manager care are un anumit buget și ești un pic biased din punctul ăsta de vedere, ești un pic înclinat să optimizezi costurile. Da. Uite, eu aici mă ajută ce descrii, că am o curiozitate aproape personală. Când îți dorești foarte tare rolul, să zicem că tu îți doreai foarte tare să ajungi în San Francisco, îți doreai foarte tare rolul ăla, cum e autentic să te poziționezi în chestia asta de natură, să n-arăți cât de tare ți-l dorești sau nu știu, ar trebui să n-arăți cât de tare ți-l dorești sau să fii foarte transparent, dar cu limite ferme de genul, băi, îmi doresc foarte mult să vin aici, mi-aș dori să iasă, ce sunt dispus să fac, accept, trăiesc, sunt astea, ce nu pot să accept, discut, trăiesc, sunt astea. Că mi se pare într-un fel o menghină asta. Mă gândesc și când, nu știu, când asta nu are legătură cu recrutarea, dar mă gândesc când am vrut să cumpăr un apartament, de exemplu, pe care mi l-am dorit foarte tare, mi-a plăcut foarte mult. Știu că ideea asta că la interviu sau la vânzare e bine să n-arăți atât de mult că-ți dorești, dar într-un fel asta te duce într-un spațiu de, nu știu, lipsă de autenticitate și tensiune interioară, că dacă eu chiar mi-l doresc foarte tare, mă gândesc aici, cum faci să gestionezi echilibrul ăsta între a nu-ți vinde sufletul și a zice da la mai mult decât vrei sau poți să duci pentru că ți-l dorești foarte tare sub imperiul emoțiilor de moment, dar în egală măsură nici să nu fii sau să nu par poker face când tu de fapt chiar îți dorești lucrul ăla. E foarte faină întrebarea, pentru că la mine autenticitatea este una dintre valorile de bază și mereu am avut dilema asta, cum poți să joci genul ăsta de lucruri fără să-ți pierzi din autenticitate. Cred că, în primul rând, înainte să începi tu discuțiile, este important să stai cu tine însuți însăți și să vezi care sunt, apropo de cât de mult ești dispus să faci compromis, care sunt limitele tale, ce ești ok să pierzi dacă câștigi ce anume. Cred că este important să-ți fie ție foarte clare lucrurile astea și să poți să le articulezi într-un mod foarte coerent și foarte deschis în cadrul discuțiilor. Cred în echilibru. Adică îți dorești un lucru, dar nu ți-l dorești cu orice preț sau indiferent de costurile pe care le presupune acel lucru, inclusiv o mutare în afară. Și atunci trebuie să fie lucrurile astea ție foarte bine așezate în tine, ca ulterior să poți să le aduci în cadrul procesului. Și iarăși ce cred că este important să nu pierzi din vedere, cum ziceam și un pic mai devreme, valoarea pe care o aduci la masă. Ok, tu îți dorești asta pentru tine, dar și ei au ceva de câștigat dacă o faci, da? Și atunci este important să poți să verbalizezi, ok, uite-te, dacă vin și mă mut acolo, aduc knowledge-ul din zona asta, aduc skill-urile astea pe care poate s-ar putea la voi să fie mai greu de găsit. Sau pot să fac mutarea asta din internă și atunci voi nu o să mai pierdeți vremea cu ramp-up la cineva pe care îl aduceți din afară pentru că nu-l găsiți intern în locația respectivă. Da? Adică cred că te ajută să te gândești la lucrurile astea și să știi cine ești și ce aduci la masă în momentul în care negociezi chiar și ceva ce îți dorești și îți dorești mult. Ok, deci dintr-o poziție din asta de a sta mai întâi tu cu tine a evalua, da, a avea claritate și după aia a trage niște linii în nisip, niște limite din astea sănătoase, cu asta pot, asta nu pot, indiferent cât îmi doresc rolul, nu pot să fac asta sau nu sunt dispus să fac asta. Corect. Înțeleg de la tine că cel puțin unii recruiter mai degrabă apreciază asta la oameni și nu o văd ca un semn de rigiditate. Aș vrea să zic că toți. Ok, super, n-am vrut eu să zic toți, da, ok. Bun, mă bucur să aud asta. Nu vreau să cred în vreaslă. Și apropo de partea financiară,
ok, poate n-ai cunoștințe care să trăiască, să lucreze acolo sau care să fie fix în rolurile respective, dar există o grămadă de resurse acum online în care poți să vezi cam care ar fi the cost of living, începând de la, nu știu, niște simple întrebări pe AI tools, indiferent de ce alegi să folosești, până la Numbeo, de exemplu, era un site, o resursă pe care mă uitam de mult, de dinainte să existe genul ăsta de tool-uri care să-ți agrege mai multe informații de pe diferite resurse. Numbeo este foarte bun, adică nu trebuie să mergi orb în discuțiile alea. Poți să-ți aduni informații și cred că este important să o faci, tocmai ca să știi ce ai de negociat, ce vrei să ceri și până unde vrei să te duci. O să trecem asta și la resurse. Numbeo e un site foarte fain că îți compară nivelul de trai pe mai toți parametrii, de la venituri, la chirie, la să cumperi, la groceries, la sport, la tot în orașe diferite, peste tot în lume. Ok. Vreau, mergând așa către ultimul sfert din conversație, să te întreb punctual niște lucruri și anume, cum sau cu ce ar trebui să pregătească cineva care consideră o carieră globală? Știu că e o întrebare punctuală cu un răspuns cât un episod, dar așa, din experiența ta, un top 3, top 5 lucruri. Băi, o să încerc să mă gândesc la care ar fi lucrurile importante. Cred că în ziua de astăzi este foarte ușor să călătorești și chiar ne mișcăm mult peste tot. Cred că este un prim pas bun să călătorești mult și dincolo de călătorii, nu neapărat să te duci în resorturi de astea în care stai și zaci o săptămână și nu ieși de acolo, ci să încerci să experimentezi locurile pe care le vizitezi mai degrabă ca localnic versus turist. Tocmai să te duci să, nu știu, să mănânci în restaurantele în care nu ți apar pe TripAdvisor sau experiențe care nu ți apar pe genul ăsta de site-uri de recomandări de experiențe și să mergi să experimentezi locurile cu curiozitate, pentru că exact asta o să faci dacă e să te muți. Adică asta să fie primele 3 luni, exact așa se simt. Te duci să găsești unde să-ți faci cumpărăturile, unde îți bei cafeaua, unde te duci la sală. Și e important să ai genul ăsta de expunere ca și turist și este într-un context mai safe, așa, mai casual. Cred că înainte să te gândești să faci o mutare într-o altă țară, cred că e bine să încerci să lucrezi ca parte dintr-o echipă globală, distribuită, în care ai ocazia să lucrezi cu oameni de diferite culturi. Cred că este o experiență foarte, foarte, foarte utilă. Deci, poate un prim pas, dacă e să experimentezi trăitul în afară, încearcă să te expui la lucratul cu oameni care nu sunt români, care nu sunt de aici. Apropo de cultural differences, sunt o grămadă de resurse, atât cărți cât și training-uri, în care sunt descrise foarte fain diferențele culturale între cultura asiatică, cultura nordică, cultura est-europeană, vest-europeană, vestică, US, Australia. Pune mâna pe niște resurse de genul ăsta ca să începi un pic să devii familiar și să știi la ce să te aștepți, măcar. Oricum, experimentatul acestor diferențe culturale o să fie mai intens decât te aștepți, dar e bine măcar să ai schițate niște așteptări în sensul ăsta. Ok. Și cred că mai e tema asta generală, expune-te cât mai des la contexte de învățare, în contexte în care nu știi nimic, că vorbim de, nu știu, o clasă de gătit, că vorbim de un sport nou, că vorbim de un instrument muzical, un impro class, da? Expune-te cât mai mult la contexte în care o iei de la zero, da? În care n-ai nimic, n-ai niciun punct de pornire și vezi cum te simți, pentru că te ajută să-ți dezvolți capacitatea asta de a fi ok cu lipsa perfecțiunii, de a fi ok cu să nu știi, de a fi ok să întrebi, de a fi ok să te faci de râs, poate, da? Cred că este un lucru important pentru oricine vrea să facă genul ăsta de schimbare. Mă rog, contează și unde te duci. Cred că dacă te muți în orice țară europeană, aclimatizarea e un pic mai ușoară. Dacă te apuci și te duci în Asia sau te muți în state, o să fie alt gen de provocări. Adică e mai abruptă, da, te așteaptă să fie mai intensă. Ok. Mai vreau să te întreb dacă poți să ne descrii ceva diferențe pe care le-ai observat între candidații români versus cei din alte țări și la pachet cu întrebarea asta dacă avem aturi sau handicapuri locale. Da. Da. Nu? Răspunsul este da. Răspunsul este da. Răspunsul este da la ambele. Cred că avem multe aturi locale, cred că suntem foarte puțin conștienți de ele. Foarte puțin conștienți de ele și foarte puțin interiorizate cumva și asumate. Cred că ne e mult mai ușor ca și nație să vorbim despre ce nu știm și ce nu putem să facem și suntem mult mai
conștiința așa de ce ne lipsește, avem acest complex al inferiorității, care cred că are un mix de cauze în spate, de la, deceniile comuniste în care individualismul era profund descurajat, până la, apropo de sistemul educațional de care vorbeam mai devreme, în continuare mi se pare că este foarte ancorat în ce nu știi să faci, ce nu ai făcut bine versus construirea încrederii în sine. Mhm. Și mai e și tema asta pe care o avem probabil tot din perioada comunistă, dar cred că și de dinainte, cu un vest e mai bine, maică. Întotdeauna, știi, cumva, iarba a fost mai verde în partea vestică, nu cred că vorbește nimeni despre mutare în est cu foarte mult optimism și energie, dar da, vestul întotdeauna a fost acest fata morgana al românilor. Ok. Și cred că mai vine dintr-un loc acest complex de inferioritate. Avem ca și valori naționale smerenia și modestia, care sunt frumoase, dar pot să ne și dezavantajeze în contextul ăsta de trebuie să ne vindem, trebuie să cerem, trebuie să negociem pentru noi. Și cu asta vreau cumva să închid bula de lucruri care nu ne ajută în procesul ăsta. În schimb, avem foarte multe aturi. Suntem foarte adaptabili. Ok. Suntem foarte adaptabili, pentru că am crescut și lucrat într-un mediu care a fost în continuă schimbare, politică, economică, instituțională și cumva am fost învățați să fim, am fost forțați, poate nu învățați, cred că am fost aruncați în apă și lăsați să notăm, să fim flexibili, să improvizăm, să ne găsim soluții cumva, să ne descurcăm în vorba aia, să facem din rahat beach. Mhm. Și avem această rezistență la orice ne aruncă viața în față, unde multe alte nații ar abandona. Și un lucru care e văzut și apreciat mult din afară. Iarăși suntem foarte competenți, mai mult decât ne dăm voie să o credem, pentru că nivelul de educație, așa cum este educația de care vorbeam, că ne face să ne vedem greșelile și nu ne ajută să avem încredere în noi, Da. e un nivel ridicat de educație teoretică. Și cred că este una dintre moștenirile fericite ale comunismului. Încă e? Măi, încă este, să știi, adică chiar povesteam, sunt mulți copii, apropo de studiat în afară, Da. care merg să studieze în afară sau sunt mutați și am prieteni care sunt în contextul ăsta sau au mutat copii când erau în clase primare în gimnaziu și ajung acolo să fie level în continuare cu 2 ani mai sus decât sunt la noi. Mhm. Deci cred că încă este, să știi. Cred că e util de văzut și în comparație. Cazurile astea sunt oameni mutați în state, oameni mutați în Austria, oameni mutați în Olanda, adică e un mix. Vorbim și de mutat în context european, dar și de mutat în context US și ai noștri în continuare par să știe mai multe decât știu alții la nivelul respectiv. Și avem, da, cultura asta a efortului, inclusiv când vorbim despre educație, despre livrat în roluri, suntem obișnuiți să muncim din greu. Pentru că cumva este ideea asta că lucrurile bune se obțin cu multă muncă. Încă cred că trăim mulți cu acest program învățat din frage de pruncie. Da. Confirmăm. Îl simțim Da. în oase. Și mai e încă ceva, un lucru de care nu suntem, cred că, conștienți suficient, este că o mare parte din români sunt multilingvi. Fie că vorbesc engleza că au învățat-o de mici, că n-au început să înveți din grădiniță la noi, fie că e o moștenire cumva a ocupațiilor pe care le-am avut în trecut, cum sunt, zonele săsești, zonele maghiare. Chiar știm multe limbi și este și expunerea asta constantă la media internațională, că am urmărit telenovele în spaniolă și am prins spaniola de acolo. Adică sunt o grămadă de lucruri, dar chiar vorbim multe limbi străine comparativ cu alte nații, ceea ce face lucrurile foarte ușoare în momentul în care încep să vorbești despre o carieră în afară și mutat în afară. Foarte util și mulțumesc. Sper că oamenii care ne ascultă sau urmăresc pe YouTube își dau un pic de update cu asta, că iată e util să vedem cum stă treaba de la cineva care chiar le-a trăit și le-a văzut și tu întâlnești oameni în continuare și candidați locali și internaționali. Da. Mai vreau tot așa punctual să te întreb dacă există contexte sau tipologii pentru care merită să te gândești să pleci afară. Sau invers, dacă există contexte sau tipologii pentru care nu prea e o idee bună. Mai, da, nu știu, asta e o chestie foarte personală, e o întrebare foarte... Fiecare cumva trebuie să-și răspundă la asta în dreptul lui. Răspunsul meu by default este că pentru oricine, oricând ar trebui făcută și poate să facă genul ăsta de schimbare, dar nu întotdeauna o să fie la fel de ușor. Pentru că, unul la mână, cred că experiența de a trăi într-o altă țară este una care te îmbogățește ca și om. În orice moment al vieții tale vine și indiferent cumva de ce faci din punct de vedere profesional,
Acum, în mod natural, există anumite roluri în care o să fie mult mai ușor să faci această mutare din punct de vedere profesional și aici mă gândesc la roluri care sunt cumva location agnostic, adică conținutul și abilitățile necesare în rolul respectiv nu depind de, nu știu, cunoștințe dintr-o anumită legislație. Asta îmi vine în minte acum. Și rolurile care sunt cumva foarte pliabile, foarte ușor de mutat dintr-o parte în alta, sunt aceste roluri în care conținutul nu este legat de o piață anume, de o cultură anume. Iarăși un rol din care poate e mai greu să faci o mutare e un rol de sales, un rol de go-to-market. E mai ușor? Nu neapărat, depinde. Dacă ai avut un rol regional, da, poți să te muți practic oricare din țările din regiunea respectivă, pentru că ai deja network-ul construit. Dar dacă vorbim de a te muta într-o altă locație în care nu ai deloc conexiuni și trebuie să o iei de la zero, e foarte greu să faci asta. Și în procesul de interviu se capitalizează mult pe network-ul pe care ai reușit să ți-l construiești în piețele respective, în domeniul respectiv. Deci aș zice că rolurile astea care au ca și cerințe, cunoștințe de legislație locală sau se bazează pe niște conexiuni, pe niște relații pe care ți le-ai construit în piața respectivă, astea sunt mai greu de mutat. În schimb, toate celelalte al căror conținut nu neapărat depinde de o piață sunt destul de ușor de mutat. Vorbim aici de, evidenții programatori, dar rolurile din zona de software development, product, HR-ul, nu știu, coaching, learning and development, roluri de marketing, customer support, da, adică aici conținutul este mai puțin dependent de o piață anume. Și aici, practic, profesional vorbind, nu te împiedică nimic. Acum, revenind la contextul personal, trebuie să te gândești, dacă ai deja copii angrenați într-un sistem educațional, o să fie disruptiv, o să fie cumva greuți pentru ei, că au o întrerupere, trebuie să-și rea legăturile în altă parte, trebuie să-și echivaleze anumite studii, trebuie să-și reformeze rețelele de prieteni, adică ești mai atent la lucrurile astea în momentul în care ești părinte cu un copil angrenat în sistem educațional, nu că nu ar putea fi făcută, doar că știi că o să fie mai greuț un pic. Iarăși, spuneam puțin mai devreme, dacă ai părinți în vârstă sau o persoană în grijă în țară, trebuie să te gândești la asta, pentru că mutarea vine cu o încărcătură emoțională și logistică suplimentară. Sau iarăși un moment în care e mai greu să o faci e dacă ești foarte ancorat într-o rețea locală. Și spuneam mai devreme de, rolurile de sales, dar proiecte locale pe care le ai, proiecte personale, poate ești antreprenor și ai un startup aici, e mai greu de mutat. Adică sunt lucruri care pot să fie blocăre sau, obstacole, dar nu neapărat sunt imposibil de depășit. Altfel, din nou, este o experiență pe care o recomand tuturor și mai ales celor care, nu știu, poate sunt în etapa în care vor să-și dezvolte zona asta profesională și personală, poate au libertatea, nu sunt atât de ancorați local și vor să se bucure de această etapă a vieților în care au libertatea de a face mutarea asta, cu precădere la început de carieră, dar nu numai. Cred că e un lucru foarte bun pentru cei care se află într-un punct de stagnare profesională, adică au atins plafonul în carierele în care sunt și în companiile în care sunt și ca să acceadă următorul nivel trebuie să opereze acest gen de mutare. Sau pentru cei care sunt în burnout, pentru că de multe ori scoaterea din contextul fizic îți dă un reset. E o aventură. Începi să o privești un pic mai ca joacă și să-ți redescoperi motivația și încrederea în sine. Și apropo de ce ziceam mai devreme, că atunci când ai copii ancorați în sistemul educațional e mai greuț, tot aș recomanda să se facă, pentru că este o experiență absolut minunată pentru copiii care ajung să experimenteze trăitul în altfel de culturi. Îi ajută să devină mult mai adaptabil, inclusiv experiența asta de a-și reforma grupurile sociale. Da, poate să fie extrem de obositoare dacă o faci foarte des. Nu știu, dacă ai un job în care ești expat și ești mutat odată la an, poate să devină extrem de obositor pentru ei, dar altfel cred că poate să fie o experiență extraordinară de viață pentru ei. Vreau să te întreb specific legat de partea asta de la final cu mutatul în cazul în care ai copii, dacă crezi că există perioade mai potrivite sau mai puțin în a face asta. Perspectiva despre care noi am mai vorbit psihologic, așa și în termen de etape, e că e bine să fie făcută oricând te muți dintre-a patra, între-a cincea, sau între ciclurile școlare, mai puțin în mijlocul lor, dar voi chiar ați trăit asta la primă mână și sunt curios și din ce ai mai văzut la oamenii pe care i-ai ajutat să se relocheze, dacă au fost astfel de oameni, dar și din experiența ta. Am avut noroc că Eva era mică și practic noi eram suficienți la momentul respectiv. Nici măcar nu începuse grădinița, avea 1 an jumate când ne-am mutat.
Așa că din punctul ăsta de vedere eu n-am avut bătaia asta de cap, n-a trebuit să mă gândesc și la asta. Dacă ar fi să o fac acum, având copil, da, aș alege și a fost, uite, anul trecut a fost la un moment dat un prag când trecea din primar în gimnazial, a fost un prag în care am conștientizat că poate ar fi un moment bun dacă este să facem o mutare, era un moment bun de făcut. Deci da, cred că între tranzițiile astea, între primar, gimnazial, liceu și evident de la facultate, deja mulți vor să facă ei singurei tranziția și să pleacă ei în alte țări. Cred că sunt momente oportune, dar poate fi făcută și între și am văzut asta și la colegi de-ai mei, la prieteni de-ai mei. E bine să faci vara, da? Adică în vacanța de vară, ca să poți să ai perioada asta de acomodare, de research pentru școli acolo, să închei lucrurile aici. Este mai greuț de făcut în perioada lor de preadolescentină și de adolescență, pentru că e momentul în care contează foarte mult rețelele sociale, comunitatea pe care și-au format-o și e mai dureros, din nou, nu e imposibil și cred că îi învață un pic de reziliență, îi învață un pic să se deschidă, să-și facă prietenii noi, să descopere oameni noi și poate să fie benefică și mai ușurel de făcut că sunt grădii, școală primară, cred că e mai ușurel în bucata respectivă de viața lor. Foarte util. Îți mulțumesc că ne-ai adresat și asta. Cu drag. Cred că puteam să facem 2 episoade, cel puțin. Poate ne mai dăm întâlniri și cu altă ocazie. Da, încercăm să nu trecem de o oră și jumătate, context în care vă mulțumesc mult amândurora pentru tot ce ne-ai împărtășit, Luci, pentru curiozități. Până încheiem, vreau să te întreb dacă mai e ceva ce ți-ai fi dorit să te întrebăm sau să ai ocazia să adresezi și n-am făcut-o legat de unde e piața muncii acum, de interviuri, de promovare, de orice ți-ar părea util cuiva care să luptă cu subiectul. Cred că m-ați dus pe căi frumoase în care chiar am apucat să împărtășesc din lucrurile care sunt mai puțin vorbite, cred că, apropo de la ce se uită oamenii realmente în procesul de recrutare, cum poți să fii astfel încât nu doar să performezi bine în cadrul procesului de interviu, dar și să te asiguri că te lași cunoscut pe de-a întregul ca să poți să fii bine primit, bine acceptat, bine integrat ulterior. Mă bucur mult că am apucat să povestim despre acest complex de inferioritate la români și despre aturile mai ales pe care noi le avem și pe care tindem să le uităm, pentru că cred că este important. Eu sunt mândră că sunt româncă și mereu am fost. Apropo de întrebarea ta cu bagajul de est-european de româncă pe care l-am dus acolo, eu nu l-am simțit așa, sincer să fiu, l-am simțit de fapt ca un avantaj, pentru că, nu știu, mi se pare că apropo de aturile de care vorbeam, mi-a dat un anumit nivel de reziliență, de capacitate de a munci, capacitate de a mă adapta la oameni și cred că m-a ajutat mult din punctul ăsta de vedere și mie mai place foarte mult metafora asta apropo de est-europeni și vestici. Și am auzit de la cineva care era acolo, era un chief of staff pentru unul dintre VP, ea fiind cehoaică, mi-a zis americanii și în general vesticii sunt ca și o piersică. Sunt foarte moi la suprafață, dar ajungi repede la sâmbure, adică ajungi repede să te lovești de o zonă solidă din care nu poți să mai treci mai departe. Deci, în schimb, est-europenii sunt ca o nucă de cocos, par foarte duri la suprafață, în schimb sunt foarte moi și foarte sensibili și foarte ușor de ajuns la sufletul lor odată ce treci de acea coajă subțire. Cred că m-a ajutat lucrul ăsta mult. Mi-a făcut foarte multe prietenii în state, am rămas în legătură cu oamenii respectiv, prietenii cu oameni de acolo, cu oameni născuți și crescuți acolo și cred că, apropo de bagajul meu de român, m-a ajutat mult asta. Deci mă bucur că am apucat să atingem și lucrurile astea care nu prea ajungi să le discuți, să le vorbești și sper să ne facă să ne apreciem mai mult ca și nație. Cred că este important. Doamne ajută! O notă minunată în care să încheiem. Îți mulțumesc din suflet, Luci, mulțumesc că am fost împreună aici. Mulțumim, Diana. Vă mulțumesc și eu pentru invitație. Mi-a făcut mare plăcere discuția cu voi astăzi. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților.
Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de casă. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.